Cartea Apocalipsei prezintă câteva tablouri foarte interesante, care evident atrag atenția multor oameni în aceste timpuri în care trăim acum. Pe de o parte, foarte multă lume este interesată de identitatea lui Antichrist și am vorbit în alte ocazii despre cine este acest Antichrist pe care le prezintă Cartea Apocalipsei. Voi pune un link și în descriere pentru cei care doresc să vadă sau să revadă acea prezentare. Atunci când prezintă această putere antichristică, Cartea Apocalipsei pune în contrast cu aceasta o grupă de oameni pe care o prezintă în mai multe feluri și în mai multe locuri. Uneori această grupă de oameni este numită rămășiță. De exemplu, în Apocalips 12:17 ni se spune despre această rămășiță că este în război cu balaurul și că această rămășiță păzește poruncile lui Dumnezeu și ține mărturia lui Iisus Hristos. Deci dacă Antichristul calcă în picioare poruncile lui Dumnezeu, își bate joc de aceste porunci sau le înlocuiește cu alte porunci care să convină aceste puteri antichristice din punct de vedere economic sau social sau chiar religios, rămășița este compusă din oameni care sunt credincioși, care păzesc poruncile lui Dumnezeu. De asemenea, acești oameni credincioși sunt identificați și prin numărul celor 144.000 care ne sunt prezentați de asemenea ca niște oameni deosebiți, oameni care au scris pe frunte numele lui Dumnezeu, numele lui Hristos. De asemenea, ni se spune că acești oameni sunt fără prihană, nu s-au întinat cu femei, că urmează pe miel oriunde merge el. Așadar, avem aceste două grupe distincte, pe de o parte Antichrist, de cealaltă parte grupa celor credincioși sau a rămășiței. Aș dori ca în această ocazie să discutăm puțin despre chemarea deosebită pe care o are această rămășiță în aceste timpuri pentru a înălța poruncile lui Dumnezeu și de asemenea pentru a protesta față de inițiativele pe care le are balaurul și puterea antichristică pe care balaurul o inspiră. Cartea Apocalipsei ne prezintă această putere antichristică în termenii unor eforturi pe care le face pentru a strânge în jurul ei un număr cât mai mare de oameni. Această putere antichristică nu face altceva decât să imite, să contrafacă ceea ce Domnul Hristos a promis că va face El însuși cu oamenii care doresc să-L urmeze. De exemplu, în Ioan capitolul 10, Domnul Hristos se exprimă așa, versetele 14 și 16. Eu sunt păstorul cel bun, eu îmi cunosc oile mele și ele mă cunosc pe mine. Mai am și alte oi, care nu sunt din staulul acesta și pe acelea trebuie să le aduc. Ele vor asculta de glasul meu și va fi o turmă și un păstor. Ei bine, puterea antichristică, puterea romano-catolică despre care am vorbit și am explicat de ce este această putere antichristică în aceste timpuri, pretinde același lucru și observați cum episcopul Romei, papa de la Roma, își arogă acest rol de unificator, de păstor care adună în jurul lui turma, inclusiv oile risipite. Pentru că în gândirea și teologia romano-catolică, atât Biserica Ortodoxă cât și bisericile protestante și neoprotestante nu sunt altceva decât niște oi rătăcite care trebuie aduse în staul în jurul păstorului de la Vatican. De aceea spun că imaginea aceasta pe care o prezintă Domnul Hristos în Evanghelia după Ioan, în care El însuși este păstorul și adună în jurul său o turmă, iar oile cunosc glasul păstorului, este mimată de către acest conducător antichristic, papa de la Roma, prin mișcarea ecumenică pe care
o mobilizează pentru a împlini acest deziderat al unirii în jurul episcopului de Roma. Domnul Hristos nu spune însă că a mandatat un om sau o ierarhie bisericească să facă lucrul acesta. Există o avertizare în cartea prorocului Isaia, la capitolul 9, versetul 16, care a fost valabilă și care s-a împlinit adesea de-a lungul istoriei. Cei ce povățuiesc pe poporul acesta îl duc în rătăcire și cei ce se lasă povățuiți de ei sunt pierduți. Din păcate, aceste avertizări s-au împlinit adesea atât cu poporul evreu cât și în perioada bisericii creștine. Perioada de astăzi nu este scutită de acest pericol și toți oamenii trebuie să fie conștienți de faptul că există un pericol foarte mare în a urma orbește pe alți oameni. Nu degeaba, atunci când în cartea Apocalipsei ne este descrisă grupa celor 144.000 de credincioși care îl urmează pe miel oriunde merge el, adică pe Domnul Hristos, mi se spune despre acești oameni credincioși că ei nu s-au întinat cu femei. În terminologia biblică, simbolul acesta al femeii este folosit pentru a reprezenta biserica sau bisericile. Deci aici este folosit termenul plural. Ei nu s-au întinat cu femei. Ei nu au făcut compromisuri, dacă doriți, cu niciun fel de structură ierarhică bisericească și au pus conștiința lor și Biblia deasupra învățăturilor pe care au încercat unii oameni să le impună prin diverse crezuri. Este foarte importantă această caracteristică a celor 144.000, pentru că aici este o avertizare și pentru timpul din urmă. Acești 144.000 nu s-au întinat cu femei. Unii consideră că în momentul în care Dumnezeu cheamă un popor, acest popor nu poate greși, că ar avea oarecum o anumită infailibilitate. Și atunci orice ar spune conducerea acestui popor trebuie să fie în armonie cu voia lui Dumnezeu. Uităm faptul că sunt avertizări profetice pe care Biserica Rămășiței le-a primit și în care ni se spune că trebuie să fim atenți la vocea celor care conduc, pentru că nu întotdeauna este vocea lui Dumnezeu. În aceste vremuri există o prăpastie tot mai mare între cei ce povățuiesc poporul și cei care sunt oameni simpli și care doresc să îl urmeze pe Dumnezeu. În ultimii 50 de ani mai ales au existat multe atacuri asupra acestei biserici a Rămășiței. Voi enumera câteva dintre aceste probleme și atacuri. În anii 1880 Dumnezeu a trimis doi credincioși, doi mesageri, Alonzo Jones și Waggoner, care au prezentat un mesaj deosebit Bisericii Rămășiței. Alături de aceștia s-a ridicat și profetul lui Dumnezeu, Ellen White, prin care au fost date mesaje de încurajare în dreptul celor doi și de asemenea de încurajarea poporului să asculte mărturia acestora și să analizeze mesajul lor, pentru că este un mesaj foarte prețios, un mesaj foarte important pentru vremurile în care noi trăim. Din păcate, deși pretențiile conducătorilor Bisericii Rămășiței sunt că solia acestor doi oameni a fost primită, a fost acceptată, realitatea zilelor noastre arată că lucrul acesta nu s-a întâmplat. Simplul fapt că scrierile acestor doi oameni, cărțile pe care ei le-au scris și care cuprind mesajul pe care ei l-au prezentat în acea perioadă și care a fost aprobat de profetul lui Dumnezeu, faptul că nicio casă de editură nu le tipărește, nicio librărie din Biserica Rămășiței nu vinde aceste cărți, este un semnal suficient de clar că solia acestor oameni a fost respinsă și este respinsă. Poporul trebuie să își facă rost singur de
scrierile acestor oameni pentru a studia mesajul lor. De aceea spun că între popor și conducători se adâncește o prăpastie tot mai mult. Prăpastia aceasta a început să se realizeze în secolul al XIX-lea și ea s-a mărit și se mărește tot mai mult. De asemenea, o altă problematică pe care doream să o amintesc este cea a hirotonirii femeilor în poziția de prezbiteri și pastori. Există această frământare de câteva zeci de ani. În ce privește hirotonirea femeilor ca și pastori, lucrul acesta a fost respins la nivelul conferinței generale. Nu uitați însă că nu și hirotonirea femeilor ca prezbiteri. O practică nebiblică, dar care a fost tolerată, este practicată și cei care pledează pentru hirotonirea femeilor ca și pastori folosesc această platformă a hirotonirii femeilor ca și prezbiteri și consideră a fi o inconsecvență să hirotonești femei ca și prezbiteri și să nu o faci și pentru poziția de pastori. Nu intrăm în detaliile acestor probleme, dar, din nou, sunt foarte mulți lideri care încurajează lucrul acesta, care acceptă această urăciune a hirotonirii femeilor ca pastori și prezbiteri, în timp ce poporul, în marea lui majoritate, nu agrează lucrul acesta. O altă plagă care s-a abătut asupra Bisericii Rămășiței în anii 1970 este cea a poziției pe care a adoptat-o Conferința Generală cu privire la avort. Poziția timp de aproximativ 50 de ani a fost una pro-avort. În contextul în care dorești să îți afirmi rolul profetic de Biserica Rămășiței, de biserică ce, așa cum scrie în Apocalips 12:17, Rămășița păzește poruncile lui Dumnezeu și ține mărturia lui Iisus Hristos, în acest context profetic este inadmisibil, în acest context profetic este de neconceput și inadmisibil să ai o poziție pro-avort. Călcarea poruncii a 6-a, prin omorârea copiilor mici înainte de naștere, sub diverse pretexte, este un lucru cu adevărat abominabil. Până anul trecut, în anul 2019, a existat o poziție pro-avort pe care Biserica Rămășiței nu a cunoscut-o și în privința aceasta este o prăpastie foarte mare între modul în care se raportează liderii, conducătorii și oamenii obișnuiți. De ce? Oamenii obișnuiți sunt total împotriva acestei practici a avortului. O consideră cu adevărat nebiblică, o călcare a poruncii a 6-a. Din păcate însă, liderii au o poziție mult mai fluidă, să o numesc așa. Poziția oficială, cel puțin până în anul 2019, deși afirma în anumite paragrafe că respectă viața umană în toate etapele ei, se contrazicea prin excepții pe care le enumera și care permiteau omorârea unui copil înainte de a se naște. Toate aceste lucruri abominabile au fost amendate inclusiv de teologi din alte biserici, inclusiv din Biserica Romano-Catolică, care au pus întrebarea foarte validă și anume ce este mai grav? Să te duci poate în ziua de sâmbătă la lucru pentru a câștiga o pâine pentru copiii tăi, pentru familia ta, sau să iei viața unui copil nevinovat, nenăscut, din motive care nu au nicio legătură cu Scriptura. Sunt motive pur omenești, dacă vreți, acea tradiție omenească, diverse filozofii omenești pe care le condamna Domnul Hristos pe vremea sa. Așadar, în problema aceasta a avortului, de asemenea, a existat și există o prăpastie foarte mare între cei mai mulți lideri și poporul de rând, care are o poziție destul de fermă și în marea lui majoritate împotriva acestei practici.
Ultima problematică pe care doresc să o abordăm mai pe larg este cea a mișcării ecumenice. Timp de foarte mulți ani s-a spus faptul că Biserica Rămășiței de astăzi nu este implicată în mișcarea ecumenică. Și s-a adus ca exemplu faptul că la Consiliul Mondial al Bisericilor, Biserica Rămășiței este doar un membru observator. Mai există însă o altă organizație, și vom vedea că este o organizație ecumenică, care se numește Conferința Secretarilor Comuniunii Mondiale Creștine, iar această conferință a secretarilor ne spune, de exemplu, John Gratz, că nu este o mișcare ecumenică, că scopul ei nu este acela de a clădi o unitate vizibilă a familiei creștine, ci doar aceea de a împărtăși informații, preocupări, rapoarte și de a deveni mai familiarizați unii cu alții. Deci, pentru cunoaștere reciprocă. De asemenea, tot dânsul accentuează faptul că nicio biserică nu este încurajată să își schimbe convingerile. E bine, e foarte adevărat lucrul acesta despre această entitate. Se omite însă faptul că această entitate promovează o agendă romano-catolică și o filozofie romano-catolică, despre care vom vorbi imediat și vom vedea câteva detalii. Și lucrurile acestea au un caracter periculos și ecumenic, chiar dacă nu schimbă anumite convingeri și dogme la nivel punctual. Este suficient însă ca toate bisericile și toate grupurile religioase care compun această mișcare ecumenică să meargă pe linia pe care o sugerează Episcopul de Roma. Se recunoaște de asemenea în documentul oficial pe care l-am aici în față că timp de 10 de ani poziția de secretar general al acestei mișcări, al acestei conferințe a secretarilor Comuniunii Mondiale Creștine, deci poziția de secretar general a fost timp de 10 de ani deținută de credincioși adventiști de ziua a șaptea. De exemplu, este menționat aici dr. Bert Beach, care a avut această poziție din anul 1970 și până în anul 2003. Din anul 2003 și până în 2014 a fost John Gratz, secretar general al acestei mișcări. Iar după 2014 avem un alt personaj despre care vom discuta, și anume Ganune Diop. E bine, pretenția sau afirmația pe care o face John Gratz este că această mișcare nu este o mișcare ecumenică. Se recunoaște faptul că suntem membri ai acestei conferințe a secretarilor comuniunilor mondiale creștine. Aici vă prezint câteva surse pe care le puteți urmări și dumneavoastră și am subliniat ce afirmă alte surse despre această conferință a secretarilor. De exemplu, pe site-ul Wikipedia ni se spune că această conferință a secretarilor este o organizație ecumenică internațională care are întâlniri anuale. Am subliniat de asemenea că între membrii acestei conferințe a secretarilor este și Conferința Generală a Bisericii Adventiste, de asemenea este și Conciliul Pontifical de Promovare a Unității Creștine, care este o organizație a Vaticanului, este una dintre aripile Vaticanului pe latura ecumenică. Așadar, pe Wikipedia ni se spune altceva. Nu ni se spune că aceasta este o simplă organizație creștină unde oamenii se cunosc reciproc, unde pot schimba gânduri, rapoarte și așa mai departe. Ni se spune că această conferință a secretarilor este o organizație ecumenică internațională. De asemenea, vreau să vă arăt ce menționează un site care aparține de asemenea Vaticanului.
Site-ul se numește Christian Unity. Observați că are codul de țară al Vaticanului, adică .va de la Vatican, descriind întâlnirile acestea, și aici în acest articol este vorba despre o întâlnire din 2018, ni se spune așa că timp de peste 60 de ani, da, ultimul paragraf, timp de peste 60 de ani, această conferință a secretarilor a încurajat coerența mișcării ecumenice. Biserica Romano-Catolică, Vaticanul, spune despre această conferință a secretarilor că încurajează, hrănește, dacă vreți, mișcarea sau coerența în cadrul mișcării ecumenice. Tot în acest articol ni se spune despre cine conduce această conferință a secretarilor și se amintește cine este liderul sau președintele. Aici, în anul 2018, era dr. Martin Junghe, care era de asemenea secretar general al Federației Mondiale Luterane, secundat, ni se spune aici, de către secretarul dr. Ganune Diop, care este director de relații publice și libertate religioasă în cadrul Bisericii Adventiste de Ziua Șapte. De asemenea, într-un alt articol din anul 2019, același website din partea Bisericii Romano-Catolice spune despre această organizație a conferinței secretarilor aceleași lucruri pe care le spunea și în 2018. Observați ceea ce am subliniat cu roșu. În primul rând că este stabilită din anul 1957 și lucrul acesta ar trebui să ne spună ceva despre o aparentă coincidență cu elemente din istoria Bisericii Rămășiței. De asemenea, ni se spune cine este reprezentantul Bisericii Romano-Catolice în cadrul acestor întâlniri. Undeva la mijloc ni se spune de asemenea, din nou, ca și în articolul precedent, din anul 2018, că în această întâlnire a conferinței secretarilor se încurajează coerența mișcării ecumenice la nivel mondial. Și din nou ni se spune cine sunt liderii de top, liderii de vârf ai acestei conferințe a secretarilor, și anume același secretar general al Federației Mondiale Luterane, dr. Martin Junghe, și secretarul dr. Ganune Diop, din nou directorul relațiilor publice și libertății religioase la nivelul mondial al Bisericii Adventiste de Ziua Șaptea. Iar în imagine observați toți participanții la această întâlnire, între care cu săgeată roșie este indicat acest dr. Ganune Diop. Într-un alt website unde este prezentată întâlnirea din 2019 a acestei conferințe a secretarilor și unde sunt enumerate toate bisericile care participă la aceste întâlniri, ni se spune, în ceea ce am marcat cu roșu, că s-a dat ascultare sau au fost audiate care sunt planurile viitoare pentru inițiativele ecumenice și s-au discutat subiecte legate de mișcarea ecumenică. Deci, în felul acesta sunt caracterizate aceste întâlniri de către alte entități. De asemenea, ni se spune că acest forum ecumenic informal datează din anul 1957. Formal sau informal, este un for ecumenic, este o mișcare ecumenică, este o organizație ce are caracter ecumenic. Anul acesta, în anul 2020, website-ul Vaticanului, din nou, care este dedicat mișcării ecumenice, numit christianunity.va de la Vatican, unde întâlnirea
anul acesta a avut loc, se pare, online, deci nu s-au mai întâlnit fizic. Discuțiile însă au avut loc. În finalul articolului care descrie ce s-a întâmplat cu ocazia întâlnirii din acest an, anul 2020, ni se spune că enciclica recentă a Papei Francisc, și anume Fratelli Tutti, a fost recunoscută ca o încurajare importantă pentru toate comuniunile creștine de a-și uni eforturile în clădirea unei culturi a întâlnirii, a solidarității, a frăției universale de-a lungul granițelor politice, sociale și religioase. În ciuda faptului că liderii Bisericii Rămășiței neagă orice implicare în mișcarea ecumenică, ni se spune cu subiect și predicat de către Biserica Romano-Catolică și alte entități că această conferință a secretarilor, din care facem parte de 10 de ani și în conducerea căreia avem la nivel, în poziția numărul 2, aceea de secretar general, timp de 50 de ani au fost doar adventiști de ziua a 7-a, deci în ciuda negării pe care o reafirmă diversi lideri locali sau internaționali din Biserica Rămășiței, realitatea este alta. Realitatea este că acest doctor Ganune Diop nu face ceva de capul lui. Tot ceea ce face este sub oblăduirea ierarhilor care au cunoștință despre aceste întâlniri, au cunoștință despre agenda acestor întâlniri. Omul este mandatat să meargă la aceste întâlniri cu un mesaj, cu o agendă și în toate aceste ocazii observăm că aceste întâlniri au un pronunțat caracter ecumenic. Biserica Romano-Catolică exprimă foarte clar lucrul acesta. Nu sunt surprinzătoare în acest context pozele în care îl vedem pe acest Ganune Diop alături de Papa Francisc. Sunt diverse momente în care este prezent și în acest context nu sunt surprinzătoare nici știri cum a fost cea în care pastorul Giovanni Cacamo a semnat o cartă ecumenică alături de reprezentantul Bisericii Romano-Catolice și de reprezentanții altor biserici care au fost de acord, bineînțeles, să semneze acel document. Unele persoane vor spune că nu este nimic greșit în deplasările pe care le face acest Ganune Diop, ca reprezentant al Bisericii Rămășiței, la aceste întâlniri sau la Vatican chiar. Nu uitați însă că Dumnezeu vede în mod diferit lucrurile. De asemenea, profeția biblică nu ne spune că Biserica Romano-Catolică se va schimba. Nu ne spune că Antichristul, prezentat aici în profeția biblică, își va schimba caracterul, își va schimba practicile, ci dimpotrivă ne spune că în vremurile acestea finalele istoriei, persecuția pe care Biserica aceasta romano-catolică, prin liderii ei, au încurajat-o și au practicat-o împotriva celor care sunt cu adevărat credincioși, această persecuție va fi revitalizată. Această persecuție va reîncepe cu o intensitate foarte mare în timpurile acestea finale ale istoriei. În acest context, în care leopardul nu schimbă petele, în care această fiară nu schimbă caracterul și nu schimbă dogmele, pentru că ea consideră că este infailibilă, ce cauți să te apropii de această putere? Aș vrea să citesc și să reamintesc un pasaj inspirat care ne avertizează cu privire la apropierea de Roma. O biserică ce ține la cuvântul lui Dumnezeu este în mod ireconciliabil separată de Roma. Protestanții au fost cândva separați de această mare biserică apostată, dar s-au apropiat tot mai mult de ea și sunt pe calea reconcilierii cu Biserica Romei. Roma nu se schimbă niciodată. Principiile ei nu s-au schimbat absolut deloc.
Ea nu a micșorat distanța dintre sine și protestanți, ceea ce ăștia din urmă au realizat apropierea. Dar ce relevanță are acest lucru pentru protestantismul de astăzi? Respingerea adevărului biblic îi face pe oameni să se dedea la desfrânare. E vorba de o desfrânare spirituală. O biserică ce micșorează distanța dintre ea și papalitate este o biserică decăzută. Da? O biserică ce dă înapoi. Citatul acesta este foarte clar, neechivoc și arată că ar trebui să existe o distanță între reprezentanții Bisericii Rămășiței și reprezentanții Bisericii Romano-Catolice. Când se dorește cunoașterea reciprocă, lucrul acesta se poate face foarte bine și de la distanță prin lecturarea diverselor scrieri, diverselor cărți, materiale pe care ambele biserici le au. Nu este nevoie să particip la întâlniri de genul acesta pe care Biserica Romano-Catolică le consideră la modul cel mai clar ca fiind parte a mișcării ecumenice și această organizație de asemenea este considerată a fi o organizație ecumenică. Deși adesea liderii încearcă să marginalizeze pe cei care le critică faptele, acțiunile și îi consideră dizidenți, în realitate, dizidenți reali sunt cei care se îndepărtează de Scriptură, sunt cei care se îndepărtează de spiritul profetic și care acționează contrar sfaturilor pe care le avem inspirate. Aceștia sunt cu adevărat dizidenții de care trebuie să se delimiteze ceilalți oamenii credincioși. În aceste timpuri în care noi trăim, avem această chemare să îl urmăm pe Domnul Hristos. Nu uitați că doar Hristos este adevăratul păstor. El este adevăratul conducător al Bisericii Rămășiței. Cei 144.000 nu s-au întinat cu femei, căci sunt verguri și urmează pe el oriunde merge el. Cei 144.000 vor fi oameni care nu pun învățăturile sau practicile unor ierarhi, ale unor lideri, mai presus de ceea ce spune Dumnezeu în Scriptură și în spiritul profetic. Timpurile acestea în care noi trăim sunt timpuri în care trebuie să veghem și în care trebuie să fim foarte atenți. Pentru că, așa cum ne avertiza profetul Isaia, Dumnezeu prin profetul Isaia, adesea liderii îi duc în rătăcire pe oameni și poporul care se lasă povățuit de acei lideri riscă să se piardă. Chemarea pe care o avem astăzi este să cercetăm toate lucrurile și așa cum creștinii din Berea sunt numiți de Scriptură că aveau o inimă mai aleasă și comparau ceea ce spunea Pavel, care fusese ales de Dumnezeu însuși, nu a fost ales de oameni să fie apostol, ei comparau însă Scripturile cu ceea ce afirma apostolul Pavel pentru a verifica dacă apostolul acesta este un om care vorbește în armonie cu Scriptura. La fel trebuie să facă toți oamenii astăzi, indiferent unde s-ar afla, indiferent de locul în care se află. Ei trebuie să compare tot ceea ce aud, tot ceea ce văd și să filtreze prin intermediul Scripturii. Bunul Dumnezeu să ne dea această ungere spirituală prin Duhul Sfânt, prin care să discernem ce este bine, de ce este rău, să refuzăm orice fel de alianță cu aceste puteri ale întunericului și în mod special cu această putere antihristică pe care Biblia o condamnă. În curând, poporul lui Dumnezeu de astăzi va fi chemat să proclame cu mai mare putere decăderea și căderea acestui Babilon spiritual, Biserica Apostată a Romei, și de asemenea să facă o chemare, să adreseze o chemare tuturor oamenilor de a ieși din Babilon, de a părăsi orice învățătură, orice practică și de asemenea orice locație fizică care este înfrățită prin diverse programe și prin diverse teorii și filozofii cu Biserica Papală, cu Biserica Romei. Bunul Dumnezeu să ne dea putere să fim credincioși, să păzim poruncile sale și
și să rămânem la Cuvântul lui Dumnezeu. Amin.